Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă invit la o rețetă de gem de căpșuni cu răbarbură, dulce acrișori, foarte gustos și foarte simplu de făcut. Să începem! Am aici 5 tulpini de răbarbăr. Vă povesteam la rețeta de prăjitură cu răbarbăr și bezia că răbarbăra este o plantă de la care folosim tulpina. Frunzele le înlăturăm deoarece sunt otrăvitoare. Am spălat și înlăturat cu pilerul în primul rând micile defecte de pe tulpini și coaja. Ultima nu este o operațiune obligatorie, înlăturăm coaja doar dacă vrem. Am tăiat tijele cu mulețe și le-am pus deoparte într-un vas până mă ocup de căpșuni, pe care îi spălă bine cu apă curată, după care am înlăturat codițele, eventuale stricăciuni și am feliat fiecare fruct în 2-4 părți, în funcție de mărime. Acum e momentul să verificăm ce cantitate de căpșuni avem în fapt, pentru că în funcție de ce cantitate efectivă avem, stabilim și de cât zahăr avem nevoie. Am cântărit 1 kg de căpșuni și o jumătate de kilogram de răbarbură. Raportul dintre cele două poate fi ajustat după cum vreți și ce aveți, nu e o regulă fixă aici. Am pus atât căpșunii cât și răbarbura într-o cratiță de inox și am adăugat 900 de grame de zahăr, adică 600 de grame la 1 kg de fruct. Am stors și o limetă, adăugând sucul peste amestecul de căpșuni, răbarbură și zahăr. Cu o lingură de lemn am amestecat pentru a uniformiza ingredientele, le-am acoperit cu un prosop curat și le-am lăsat câteva ore să-și lase zeama. Eu le-am lăsat peste noapte. Punem pe foc, iar când dăm clocot, potrivim focul în așa fel încât să fiarbă constant și amestecăm des. Cu o sită de ceai voi aduna spuma ce iese la suprafață. Această spumă este rezultatul impurităților din zahăr. Înlăturarea ei se face din motive pur estetice. Vă spuneam la rețeta de gem de căpșuni că sunt foarte importante vasele în care gătim gemul. Personal recomand a se folosi o cratiță cu un diametru suficient de mare, cât gemul să nu fie într-un strat prea gros. Astfel se va găti uniform și într-un timp optim. Totuși, aveți grijă ca diametrul cratiței să nu fie prea mare. Dacă marginile vasului sunt prea departe de foc, iar cantitatea de fructe prea mare, riscăm să avem o gătire inegală și cu un timp mult prea lung de preparare. Materialul meu preferat pentru vasele în care fac gemul este inoxul. Foarte populare sunt și cratițele emailate. În cazul acestora din urmă, trebuie să verificăm că emailul nu e spart sau crăpat. Nu vrem ca particele din materialul vasului să ajungă în gem. De asemenea, trebuie să știți că emailul tinde să crape la temperaturi prea înalte, deci e important să ajustați focul pentru o fierbere moderată a gemului. Deși populare pe vremuri, nu recomand folosirea cratițelor de aluminiu sau cupru. Studiile au demonstrat că aceste două materiale transferă în mâncare substanțe toxice pentru organismul uman. Și încă un mic detaliu. Lingura de lemn folosită la gem e musai să fie ori una nou-nouță, ori una folosită exclusiv pentru acest gen de produse. Lemnul tinde să absorbă aromele diverselor mâncăruri cu care intră în contact. Nu vrem să simțim în gem un foarte vag iz de tocană. Și acum să vorbim puțin despre răbarbura din acest gem. E posibil să aveți poate niște nedumeriri de genul răbarbura nu va face gemul prea acru sau nu va influența gustul prea mult. Ei, depinde și de câtă răbarbură folosiți, dar e musai de spus că gustul acrișor dat de această tulpină este unul foarte plăcut și înviorător. În rest, răbarbura are un gust neutru, deci aroma căpșunilor va fi vedeta acestei rețete. Ce plus mai aduce răbarbura este conținutul ei mare de pectină, care dă textură gemului și o gelifiere mai uniformă. Așa se face că un gem de căpșuni cu răbarbură va fi mai bine legat. În general, gemul de căpșuni e mai lichid, tocmai pentru că fructe precum căpșunile sau afinele nu au multă pectină în conținut. Așadar, combinația căpșuni cu răbarbură este una foarte reușită. Musai să o încercați dacă aveți posibilitatea. La noi în regiunea Sibiului acest gem este unul foarte popular. Revenind la rețeta noastră, o ultimă dilemă va fi timpul necesar pentru gem să fie gata. Nu vă pot da un timp exact pentru că poate varia în funcție de cantitatea de lichid lăsat de fructe. În cazul meu a durat 40 de minute. Nu e indicat să decideți dacă e gata sau nu după consistența gemului. Acesta oricum se va mai închega pe măsură ce se răcește. O primă metodă e cea științifică.
Cu un termometru de gătit măsurați temperatura, iar dacă aceasta atinge 105 grade Celsius, gemul nostru este gata. O a doua metodă, cea băbească, cum îi zic eu, sau tradițională, cum adaugă o gospodină în comentarii, e să punem într-o farfurioară 1-2 linguri de gem, așteptăm să se răcească puțin până ajunge la temperatura camerei, moment în care trasăm cu degetul o cărare, iar dacă gemul nu curge, înseamnă că e gata. Cât timp am fiert gemul pe foc, am sterilizat și borcanele la cuptor la o temperatură de 150 de grade Celsius. Înainte de aceasta le-am spălat foarte bine. De fapt, le-am spălat la mașina de spălat vase. Sterilizarea borcanelor e unul din factorii cheie pentru conserve de iarnă reușite, deci nu e un pas pe care să-l facem superficial. Am pus borcanele sterilizate pe un suport metalic ce va prelua din temperatura mare a gemului, prevenind astfel spargerea sticlei. Sosul mi-a cumpărat din piață această pâlnie pentru borcane. Cu un polonic torn gemul fierbinte în fiecare borcan, închid hermetic cu capace sterilizate și întorc cu capacul în jos. Pe lângă faptul că gemul fierbinte va steriliza astfel capacul, acum veți vedea ușor și dacă nu cumva gemul curge. Dacă da, atunci borcanul nu e hermetic strâns și riscați să strice gemul. Și iată și rezultatul final, un gem de căpșuni cu răbarbură dulce acrișor, cu gust revigorant și aromat, un adevărat deliciu. Sper să încercați rețeta, dați o raită și pe la rețeta de gem simplu de căpșuni, prăjitura cu răbarbură și bezia sau o rețetă simplă de spumă de căpșuni. Vă aștept cu mare drag la următoarea rețetă, nu uitați să vă abonați dacă vreți să ținem legătura. O zi minunată vă doresc în continuare. Bye bye!